Comuna noastră are două sate aparținătoare. Apateu is composed of two other villages. Are o populație de 3683 de locuitori. With a population of 3,683 inhabitants. În general, populația este tânără, avem tineret mult. Generally, the population is composed of young people. We have a lot of youth here in Apateu. Între 18 și 40 de ani avem 1600 de tineri. And 1,600 people are aged between 18 and 40 years old. Pot să vă spun că de la școala din Apateu From the school here in Apateu, avem un reprezentant, we have a representative secretar de stat în Ministerul Justiției. who is State Secretary in the Ministry of Justice. A fost olimpic, la Olimpiada de Istorie a luat locul 2 pe țară. He participated at the Olympics in history and came in second at the country level. Pentru un scurt timp am avut și Ministerul Educației tot de la noi de la Apateu. And for a short time the Minister of Education was from here, from Apateu, but very short time. Da. Avem peste tot profesori, doctori, There are ingineri. many teachers, doctors, engineers who work in the city, in Arad or Oradea, another city close to Și here. odată pe an And facem once a ziua year, localității, we have the special Apateu Day. Apateu Day. când îi invităm toate personalitățile să vină în satul la When care. all the personalities who were born here are invited to come here and spend some time with their relatives and the other people. Și vă întreb, după o zi, cum vă simțiți la noi? How do you like being here after one day? Oh, we're really happy here. Thank you. Mulțumesc! Thank you very much.